Inițiere în secretariat, introducere în domeniul secretariatului. Să vedem pe scurt ce înseamnă secretariat. Ca o exprimare succintă, secretariatul este interfața de lucru a firmei sau a companiei cu mediul în care aceasta își desfășoară activitatea. Secretara sau asistent managerul se ocupă cu crearea și administrarea condițiilor prielnice de desfășurare a activității de bază a firmei, având în vedere domeniul în care firma își desfășoară activitatea. Secretariatul are caracteristici generale, dar și caracteristici particulare în funcție de domeniul de activitate al firmei. Departamentul secretariat este considerat a fi un auxiliar al departamentului de conducere, dar, în același timp, secretariatul este indispensabil oricărei firme sau instituții în sine. Orice persoană care prestează activitate de secretariat trebuie să își desfășoare această activitate în baza unui contract individual de muncă, inclusiv perioada de probă. În general, studenții sunt cei atrași în capcana muncii fără contract individual de muncă din dorința de a obține experiență profesională.